O lumină de genul ăla nu mă ajută, doar mă îngălează. În chestiile... N-am nicio problemă. Ce? Nu ajunge eu de Daniel Anton. Arată-i unde se văd capul de Nu, fără, nu faceți chestii de-astea că sunt teatru prost. Nu de-astea. Da? De aici ai plecat sau să dărâm cu un perete, dai să bei și te-ai oprit un pic. Uite, te-ai oprit că ți-ai aminte de partea cea mai importantă din toate. Suntem, de aici ai plecat în efuziune, de asta. Suntem frați, bă! Da? Și noi, cum Dumnezeu să ne facem înainte? Nu băgați în plus și nu băgați literar. Dacă nu ne facem, nu ne vreau să ne și mai multe. E normal să iei ți-a duci pe... Ia, dacă ți-a duci pe... Sigur ți-a duci pe... Ca să intre la nivel. Și trebuie să continuați cu gesturi ca să lansezi pe lor. Profesorii stau de bord de Bine, și în spate vine aia care îți fac. Unele da, asta e a mea. Cine fumează, vă rog să fumați. Nu vă sfiți. E singurul care se oprește la motor. Vreau să-l văd bine, că l-am văzut bine pe paleză. Hai! Gata, mulțumim! Gata, atenție, se poate filma. Dai-ne muzica! Motor! 40 cu 5, tras 1! Acțiune! Ce mă cu mine?